ce faceți. Am și o zi liberă. Am venit până în Jumbo să chill cu mașina mea. Mă rog, am și o zi liberă, am venit până în Jumbo să iau niște chestii. Eu inițial am venit să-mi iau suport de telefon. Trebuie că pot să filmez și singur fără Andrei vloguri, dar m-am întins și am luat mai multe chestii. Mă rog, cum ziceam, facem vlogul ăsta, mai târziu facem un videoclip forță cu mașini, cu încă un youtuber, o colaborare, gen ceva special și ne vedem mai încolo. Cum trag cu asta? Încărc. Da. Bă, fraților, sunt într-o mare, nu mai puși cap. Eu, uite ăsta vrea să mă puște. A tras un pic. Da. Odată la 10 încercări merge să trag odată. Am o mare dilemă acum. Ori să mă învârt în parcarea asta mare, frumoasă, uite cât loc e. Am și obstacole să trec între ele, pe lângă ele. Ori să... Dă-te puțin. Ori să mă duc acasă, pentru că nu prea mai am cauciuc. Nu știu dacă se vede, dar sunt aproape noi. Mai merg un sezon. Deci chiar nu știu ce să fac. Până la urmă m-am hotărât să nu mai fac drifturi în parcare, că nu vroiam să rămân cu roții de sparte pe acolo. Să aștept pe cineva să vină să mă ia. Și acum mergem crește Waze-ul, că știu, băi. De la mine din zonă. Mergem să-l ducem pe Andrei, care are întâlnire cu o fată. Andrei. Zi, Andrei. N-ai întâlnire cu nicio fată? Bine, Andrei. Ce să zic? Ce vreau să stau în spate, că îi dau acum 2 și... Da, uite. Da, Andrei e panicat. Așa. Bă, fraților, am dat într-o groapă acum, nu știu, 3-4 zile și mi-au sărit plumbii de părată și ia uite cum face volan. Nu știu dacă se vede. Hai. Și aia, mă, ți-e frică de tir? Sărit plumbii de părată și o să trebuiască să mă să le echilibrez la ceva. E ciudat rău. Mama nu pune frână. Hai, coadă în față. Da. Ăsta e singurul motiv pentru care îmi place pisica, mai mult ca ursul. Am aer, frate. Afară 40 de grade. Și noi stăm frumos aici la rece. Nu? Așa ne trebuie. Și nu, puțin răcoare. L-am lăsat acum pe Andrei acasă și merg să mă tund că au trecut 2 săptămâni și mi-a luat după rază. Iar după voi merge să filmez un... Aoleu, ce grob! Mă voi duce să filmez un video talent, forță, cu drifturi, cu mașini, cu RX-8, Nissan, nu știu, toate felurile de mașini. Cu... Da, e verde, de ce nu trece ăla? Din ce nu știe? Cu încă un YouTuber. Și sper să iasă ceva frumos. Tocmai mi-am dat seama că ar trebui să mă opresc să fac și niște benzină, că nu mai am mult, mai am range 41. Forță! Ce-mi place BMW-ul. Abia aștept să văd toți haterii frustrați în comentarii. Wow, bro, nu ai bani să-ți bagi benzină și faci videoclipuri pe YouTube. Deja vă comentariile. În mașina asta apar sunete noi în fiecare zi. Da, cum ziceam. Nu, frate, am bani să-mi bag benzină, dar câteodată mi-este foarte lene să mă opresc și să-mi bag benzină. Că trebuie să stau la pompă, după trebuie să plătesc, trebuie să stau la coadă, la caserie. Nu știu dacă vi s-a întâmplat sau dacă vi se întâmplă. Mie mi se întâmplă des. Forță! Am ajuns acum la salon. Voi nu o să vedeți tot drumul, toată aglomerația, că era... Nu o să vedeți, asta magia YouTube-ului. Ajung într-o secundă la salon. Abia aștept să mă tund, că nu știu, mă simt așa, puțin. Habar, n-am? Și da, ia. Ce facem azi? Ceva nou. Vom face și un tratament la față. Și restul o să fie o surpriză. Ia.
consum. Acum m-am dat pe față cu crema de asta de exfoliere. Și nu știu, e ciudat rău, mă simt așa ca și cum mi-aș fi dat cu șmirgă pe față, gen. Să-l cheme cineva pe Florin Salam, că e prea mult aur pe aici. Dar se simte ciudat de rău, adică mi se strânge pe față, nu? De-aia se simte așa. Da. E direct, dacă ești pe stradă, mă iau ăștia și mă rog la spital. Că nu sunt normal. Dacă, nu știu, vă place cum mă tunde și vreți tratamente de genul, o să-i las link-ul în descriere de la pagina de Facebook. Să încerc să-l conving să-și facă o pagină în Instagram cu salonul și nu prea merge. Oricum, dacă vreți să vă tundeți aici, să vă faceți tratamente de genul, v-am lăsat link-ul în descriere. Eu mă tund aici, pentru că mereu sunt la fel, 10 din 10. Și asta îmi place. Nu-mi place să mă duc undeva, azi să mă tundă bine, mâine să mă tundă că poate n-are chef. Aici știi mereu că iese la fel. Și dacă vreți, opa. Și dacă vreți să vă cumpărați masca de față, asta e, așa se numește. Căutați-o pe Google. Ce faceți? Știu că v-am promis clip cu drifturi, cu colaborări. El e de vină. El e de vină. Stai așa. Ia. Ce acolo? Opt. Nu, mă, să ne vedem. Să ne vedem mai bine, știi? Nu merg astea? Nu merg alea, sunt praf alea. Da. Știu, el e de vină, nu eu. Eu am făcut, mi-am făcut dan blaua, el a întârziat foarte mult. Deci el e de vină. Da, n-am nimic de zis, mi-a accept vina. Știu că v-am promis clip cu drift, cu așa. Nu am mai putut să facem azi pentru că am întârziat eu. Pentru că stau în cealaltă parte a Bucureștiului, n-am avut cric, n-am avut coarb, cheie de roți, n-am avut cheie de roți. Coarb. Eu nu știam ce e aia coarbă, frate. Așa, asta e, lăsăm pe mâine? Da, la ora 7. La ora 7. O să fie un fel de challenge pentru mine. Cred că o să scriu acolo. Pentru că eu nu prea mă trezesc la orele astea, dar pentru drift, întotdeauna. Avem noi nu mai e pistoane acum. Da. Mergi fără pistoane. Acum se rotește. Acum se eu știi cum îi mai zic? Cum? Eu îi mai spun mașină de spălat, frate. Adevărat? Stoarce la 10.000 de ture, știi? Adevărat. Adică, pana mea. Ia, arată-le te rog aia. Deci asta mi se pare cea mai tare chestie la mașina asta. Doar pentru asta aș cumpăra-o. Te plictisești de alb, vine roșu. Te plictisești de roșu, vine alb. Here we go again. Să uit, ce s-a uitat ăla?